ziua, dragii mei! Astăzi o să vă relatez aspectele astrale și cum ne va influența ele acum în prag de sfârșit de an. Sezonul actual de toamnă nu este liniștit. Era actuală a haosului și a schimbării bruște dorește oameni informați, pregătiți și flexibili. Pe parcursul celei de-a doua jumătăți a lui octombrie, din cauza lui Mercur retrograd, toate drumurile, precum și traficul, vor fi blocate. Pot apărea diverse neînțelegeri, întârzieri și pierderi. Această perioadă este potrivită pentru verificarea, completarea a ceea ce a început deja și reevaluarea planurilor existente. Toleranță manifestată, deschidere, bunătate și răbdare ne vor reveni de multe ori în acest moment. Starea de spirit poate varia de la bucurie la teamă, dezavantajul poate fi suspiciune, de asemenea poate exista teama de a pierde controlul. Frica și anxietatea vor apărea probabil asupra banilor și a proprietății. În horoscop, semnul Scorpionului este asociat cu finanțele, relațiile financiare internaționale, corporațiile multinaționale, datoriile, creditele ipotecare, pensiile și impozitele. Într-un moment în care Mercur se află în fază retrogradă, se poate aștepta haos pe piețele financiare și concedieri. Această perioadă este un moment bun pentru conversații despre proprietatea și interesele financiare pe care le dețineți cu alte persoane. Ferește-te de limba ta în această poziție planetară. Ați putea vorbi mai mult decât este necesar. Puteți divulga unele dintre planurile secrete sau puteți avea comentarii neadecvate despre cineva și veți provoca dispute. Nu promiteți ceva ce nu puteți face cu siguranță mai târziu. De asemenea, fii atent la ceea ce dezvălui despre tine pe rețelele de socializare. Cineva ar putea să abuzeze de ele. Acum e momentul să ții un jurnal. Înregistrarea regulată a gândurilor, sentimentelor, dorințelor, nevoilor, câștigurilor sau eșecurilor este un mijloc excelent de autocunoaștere. Până la mijlocul lunii noiembrie vom trece și prin timpul Marte retrograd, care a fost retrograd în septembrie. Acest timp este potrivit pentru schimbarea comportamentului și a planurilor, pentru o anchetă mai detaliată a proiectelor și a activităților existente. Energia și voința noastră sunt limitate în această poziție planetară. Este potrivit să fii prudent și să eviți graba și tendința de a provoca conflicte și dispute. Această poziție planetară indică întotdeauna obstacole și probleme neașteptate din care izvorăște nervozitatea, furia și frustrarea. Nu este nevoie să rămâi la puterea vechilor tale concepte de abordare și soluții. Este optim să vă deschideți la noi idei și schimbări. Acest timp necesită încetinire și răbdare. Totul în lume este o formă de energie. Totul are un timp favorabil și unul mai puțin favorabil. Realizarea energiei ciclurilor vieții noastre ne ajută să sincronizăm lucrurile mai bine și să ne adaptăm mai bine provocărilor viitoare. Uneori este timpul să profitați de momentul creșterii energiei, alteori este timpul să vă retrageți și să așteptați următorul val de maree. Acum este un moment bun pentru a vă opri și a observa. Dacă ne angajăm în mod corespunzător în inacțiune temporară, putem primi beneficii mari chiar și din inacțiune. Multe lucruri din viața noastră pot părea blocate și stând pe loc, că suntem blocați într-un cerc vicios. Chiar și un astfel de moment poate fi un cadou creat în beneficiul nostru. Nu putem ajunge acolo unde vrem, chiar și cu o activitate constantă. Mișcarea planetelor Uranus și Saturn indică schimbări revoluționare în lume. Totul ce e învechit și depășit moare, astfel încât să poată fi creat spațiu pentru altele noi, atât în structurile și ordinea lumii, cât și în viața noastră personală.
Granițele vieții vechi au fost rupte și ne îndreptăm cu toții spre o nouă realitate. Principiile și valorile tradiționale vor fi din ce în ce mai contestate. Unele evenimente vor aduce în cele din urmă beneficii multora, dacă sunt dispuși să se adapteze în timp și să treacă prin proces cu mintea și inima deschise. Poziția lui Uranus în zodia Taur va aduce o revoluție în următorii 6 ani în domeniile banilor, băncilor, asigurărilor, tranzacțiilor financiare, imobiliarelor, terenurilor și agriculturii. Este probabil ca sectorul bancar și metoda de plată să se schimbe semnificativ în această perioadă. Probabil că vom înceta să plătim complet cu monede și bancnote, plățile vor fi efectuate fără numerar, folosind noi tehnologii și criptomonedele vor fi utilizate mai mult. Deși băncile naționale vor căuta o reglementare mai bună a piețelor financiare, nu vor reuși. Unele bănci nu vor supraviețui acestei revoluții. Rolul lor va fi preluat de noile companii de tehnologie financiară. Jupiter ne amintește de puterea noastră creatoare și de importanța credinței, că viața este o schimbare constantă. Jupiter se va schimba învărsător în decembrie. Această poziție planetară va aduce o nouă speranță. Saturn își îndeplinește funcția în Capricorn și ne confruntă cu reguli, principii, morală, responsabilitate, justiție, solidaritate și reguli interne și externe. Din decembrie vom fi deturnați de la interesele personale la interesele grupului. Saturn este considerat o planetă malefică în astrologia tradițională. Împreună cu Marte a fost numit o mare nenorocire. Este o planetă de îndatoriri, responsabilități, reguli, economii și autocontrol. În mod negativ, poziția lui Saturn este percepută ca o constrângere, un obstacol, o dezamăgire, o pierdere și o durere. Saturn este numit domnul karmei. Motivul obstacolelor, dezamăgirii, anxietății și pierderii pe care unii oameni le experimentează pe măsură ce Saturn se mișcă nu este impactul sorții. Circumstanțele vieții pe care le experimentăm în această poziție planetară ne obligă să ne schimbăm. Pentru a aprofunda, am fost în contact cu sinele nostru interior și am descoperit sensul vieții. În această constelație trebuie să puneți întrebarea de ce și să aflați cum a pregătit situații nefavorabile cu propriul comportament și gândire. Semnul Capricornului este unul dintre semnele Pământului care se caracterizează prin responsabilitate, sârguință și seriozitate. Prin urmare, această perioadă necesită prudență. Ar trebui să acționăm cu sens, să fim un realist practic și să nu ne asumăm riscuri. În acest timp, stabiliți obiective realizabile cu rezultate tangibile. Colaborați cu experți și oameni cu experiență pentru a vă ajuta să stabiliți o strategie bună pentru succesul pe termen lung. Va fi nevoie de un comportament disciplinat, responsabil și multă răbdare. Rețineți că mai mult nu înseamnă mai bine. În această constelație trebuie să respectăm legile, instituțiile, să fim economici și să nu pierdem bani, timp sau energie. Poziția planetară a acestei perioade arată o scădere a economiei, prăbușiri bursiere și o nouă criză financiară. Jupiter stăpânește legea și legile. Jupiter va avea un efect pozitiv asupra Capricornului în sprijinul justiției, în sensul acțiunii corecte. Se va pune un accent mai mare pe valorile tradiționale. Oamenii vor găsi din nou sens în menținerea obiceiurilor și tradițiilor. Această poziție planetară atrage atenția asupra relativității binelui și răului.
De asemenea, ne va face să ne gândim la valorile și tranzitarea bunurilor materiale. Saturn simbolizează ordinea, permanența, conservatorismul, instituțiile de stat și bisericești, guvernul, apărarea, marile corporații, poliția și sistemul judiciar în astrologia mondenă. Pe măsură ce trece prin semnul de acasă al Capricornului, atunci ne putem aștepta ca un mare efort de a menține ordinea, tradițiile și de a întări puterea instituțiilor statului va duce la tulburări civile și proteste. Este probabil ca structurile politice să fie reconstruite. Poziția organizațiilor internaționale se va schimba. Luna neagră în Taur arată karma grea a unui avar și proprietar. Într-o întrupare trecută, omul se iubea doar pe sine, nega pe alții și, cel mai important, era vicios și gelos, un despot în casa lui. Cei dragi au suferit de vampirismul său energetic. Această afecțiune a lui Lilith predispune la boli ale sistemului endocrin, la operația gâtului, motiv pentru care este necesară atenția asupra acestor zone, precum și asupra modului de a mânca. Lilith din Taur arată pericolul cutremurelor și al accidentelor. Reformarea implică o revizuire a întregului sistem de valori. Banii vor curge printre degete, indiferent de venituri. Pluto ne amintește apoi că viața este o schimbare și o transformare constantă. Când Jupiter își unește forțele cu Pluto, conducătorii lumii celor vii și al morților, atunci avem o forță creativă imensă care va fi folosită cel mai bine într-o situație de criză. Această legătură are loc în semnul Capricornului, unde Jupiter se manifestă mai puțin favorabil decât în alte semne. Cu toate acestea, se poate aștepta ca această constelație să aducă speranță, nevoia de a lucra pentru o cauză bună, o schimbare pozitivă și dreptate. Poziția planetară cere oamenilor aflați în poziții de putere să-și dea seama că interesul colectiv nu trebuie abuzat în scopuri proprii. Această constelație va duce la plecarea tiranilor, dictatorilor, președinților, prim-ministrilor, directorilor marilor companii care abuzează de puterea lor, forțează oamenii pe adevărul lor, încearcă să controleze totul. Dacă cineva își abuzează puterea, atunci vine Jupiter, o forță pozitivă, de obicei o persoană mai tânără, care schimbă și înlocuiește președinții, politicienii sau întregul regim. Această conexiune indică întotdeauna sfârșitul vechii ordine și sosirea de noi lideri. De asemenea, viziunea elitelor și a oamenilor din societatea superioară se va schimba. Va trebui să-și schimbe comportamentul dacă vor să mențină favoarea și admirația mulțimilor. Până la sfârșitul anului am putea vedea schimbări mari în pozițiile de putere, ceea ce va duce de asemenea la o îmbunătățire a climatului economic. Nodurile lunare sunt numite karmice. Karma este experiența pe care o obținem ca urmare a acțiunilor, dorințelor și gândurilor noastre. Nodurile nu sunt planete. Nodurile sunt punctele de intersecție ale orbitei planetei, dar, cu toate acestea, au o semnificație astrologică importantă. Tranzitul nodurilor lunare reprezintă sarcini pentru umanitate, care contribuie la dezvoltare și evoluție, sarcini în dobândirea unei noi experiențe. Nodul sud arată ce energii au fost elaborate și ce experiență a fost acumulată. Nodul nord este un simbol al viitorului, un vector de dezvoltare. Acest nod reprezintă o experiență nouă și netestată, un nou ciclu de căutare. Deci, din 5 mai 2020 am început să trăim pe axa nodurilor lunare Gemeni,
care reprezintă elevul, și săgetător, care reprezintă profesorul, sau axa învățării, cum se mai numește. Prioritatea va fi toate calitățile mercuriale ale gemenilor. Educația va fi în tendință și nu în instituțiile de învățământ superior. Ținând cont de situația economică dificilă, având studii superioare, se poate merge la cursuri de recalificare pentru specialiști și să stăpânească o nouă profesie care este cerută pe piața muncii. Curiozitatea, dezvoltarea abilităților intelectuale, învățarea artei comunicării, a limbilor străine, conducerea auto, sunt binevenite. Această poziție a nodurilor lunare este un moment bun pentru jurnalism, comerț, participare la concursuri și olimpiade. Nodul lunar ascendent din Gemeni va aduce o mulțime de lucruri în viața noastră sub titlul nou: prieteni, cunoștințe, dragoste, parteneri de afaceri și de căsătorie, muncă, schimbarea vechiului cerc social. Vor fi multe călătorii, mutări în alt apartament sau oraș. O altă sferă de influență a gemenilor este frații, verii, rudele îndepărtate și de asemenea vecinii. Va trebui să comunicați activ cu ei și să restabiliți familia și relațiile bune. Acestea sunt principalele direcții în care va trebui să ne dezvoltăm de-a lungul nodului lunar ascendent din Gemeni. Pentru a menține echilibrul nodurilor sau echilibrul lor, este necesar să ne bazăm pe calitățile pozitive ale nodului lunar din Săgetător. În primul rând, renunță la autoritarism, dominație și dorința de a-i predica pe alții. Nu este niciodată prea târziu să înveți tactul, să iei punctul de vedere al altuia și să asculți generația tânără. În sens invers, există și Chiron, care este conectat la încercările noastre, cele mai vulnerabile locuri și rănile noastre profunde. Ne confruntăm cu vechile noastre dureri de iubire de sine, definindu-ne pe noi înșine, relațiile, copilăria, afirmarea de sine în lume și multe altele. Suntem într-un moment de căutare și consolidare a propriei noastre identități și de dezvoltare a forței noastre interioare. Când Chiron va trece prin zodia Berbec, va fi un moment de căutare a propriei identități. Când o persoană se cunoaște pe sine, își dezvoltă forța interioară, atunci nu există nimic pe care să nu îl poată realiza. Singurul obstacol pe calea autocunoașterii este ego-ul său. Prin urmare, este necesar să încercăm să recunoaștem manifestările ego-ului. În timpul fazei retrograde a lui Chiron, vom fi chemați să ne confruntăm cu vechile noastre dureri. Concentrați-vă pe rănile nevindecate. Și nu contează dacă este durerea dragostei neîmplinite, durerea pe care încă o simți din cauza supririi din copilărie sau dezamăgirea de a pierde sau a eșua la locul de muncă. Nu este plăcut să deschizi răni vechi. Un astfel de proces de vindecare poate provoca starea de spirit, furie, depresie sau frică. De aceea, în unele cazuri, este mai bine ca cineva să vă ajute. Poate fi un prieten apropiat, psihoterapeut, antrenor, mentor, astrolog sau profesor spiritual. Rețineți că rănile și traumele nevindecate nu vă definesc. Nu ești tu, nu trăi în trecut. Concentrați-vă asupra prezentului. Nu trebuie să te ții de emoțiile negative, precum furia, resentimentul, ura, tristețea, durerea, vinovăția sau rușinea, doar pentru că nu știi cum să scapi de ele. Este mai ușor pentru unii oameni să trăiască cu furia lor, deoarece sunt familiarizați cu un astfel de comportament. Rețineți că emoțiile negative sunt o povară care nu vă permite să vă trăiți viața la maxim. Învață din trecut, fii recunoscător pentru aceste lecții și mergi mai departe.
Chiron retrograd se mișcă odată cu primul semn al zodiacului, semnul Berbecului, și acesta este locul renașterii. Profitați de această constelație și începeți un nou capitol în viața voastră. Este posibil ca trecutul să fi contribuit la locul și cine ești acum, dar acum ai ocazia să-ți rescrii povestea vieții. Profitați de această ocazie pentru a vă schimba viața. Nu este niciodată prea târziu pentru a începe din nou și altfel.